Bine v-am găsit! Astăzi vă voi arăta trusa cu unelte în pomicultură, adică fierăstraie, foarfeci, brice și altele, ori la banda izolier sau folia pe care o folosesc în mod frecvent. Trebuie să trec pe acolo să tai în momentul în care lăstarul altui se dezvoltă la 15 cm. De obicei tai, dacă nu tai și chiar și toamna acea bandă, dar calusează destul de urât în zona respectivă dacă o las până în toamnă. Cam toamna sau următorul an eu dau benzile jos de la altuit, pentru că pur și simplu uit. Ce mai avem ca să termin și cu pixurile astea, să le bag înapoi. Am făcut mai multe clipuri referitor la aceste etichete. Uitați, mai am aici pixuri să fie, ca să nu cumva să rămân fără. E vorba de dozele de bere și de suc. Nu vreau să fac reclamă, dar partea asta din interior a dozei o folosesc pentru a scrie și am aici un exemplu. Am scris aici părchiure, nu trebuie să-mi lase mie pasta aici, doar trebuie să îngraveze această etichetă. După ce am făcut eticheta, în momentul în care am altuit, folosesc ori sârmuliță de genul pentru etichete, ori mai există pentru etichetare, cum sunt astea. Sunt unele ieftine, folosesc sârmuliță acoperită cu plastic, pentru că ele duc mai mult în timp. Dacă pe aceste etichete bate soarele, vântul și anumite intemperii, ploaie, vânt și așa mai departe, vopseaua se va curăța, dar gravura va rămâne și știu și peste 5-6 ani ce soi este acolo în pomul respectiv. Bineînțeles că nu strâng ramura altoi sau altoiul, nu îl strâng foarte tare, las un spațiu destul de mare, ca în cazul în care nu văd eticheta respectivă să nu intre în scoarță, să crească cu ea, să se dezvolte cu ea, să caluseze acolo eticheta. Le punem deoparte. Cu pixurile am terminat, ați văzut de ce le am, probabil ați fost curioși sau nu. Le pun înapoi în buzunarașul mic, că de aici le scot cel mai repede. Și încep să scot ce mai am, cărpi, mai și ștergi, mănuși. Eu nu prea tai niciodată fără să folosesc mănuși. La altuit, într-adevăr, mă încurcă foarte mult mănușile. Nu folosesc mănuși. Benzi, foarte multe de altuit. Am pe peste tot benzi dintre astea. De fiecare dată când intru în magazin și le găsesc în dedeman, mai cumpăr 2-3 să fie. Chiar dacă nu am aceste benzi, pot folosi bandă izolatoare. Acestea sunt benzile de altuit. Toate sunt cumpărate din magazine și aceasta este făcută de mine din folie de asta alimentară, dar nu sunt mulțumit deloc de ea. După cum se vede, ea nu poți să strângi foarte bine altoiul acolo, că deja cedează. Și ca să vedeți că cedează, o să iau pe asta și pot să trag mai tare din ea. Se rupe mai greu. Și atunci pot să strâng mugurașul în ochii dormind cât vreau sau plecând cât vreau eu. Bineînțeles, după fiecare altoire dau și cu bandă izolier. Asta e una dintre cele mai nasoale. Crapă în timp înainte de a fi folosit. Aici mai am încă un briceac de la Victorinox. E multifuncțional acesta, dar eu mă folosesc doar de lama asta. Nu m-am folosit niciodată până acum pentru că am o grămadă de bricege. Dar am format-o și pe aceasta ca să fie întrusă. Are și blocatorul ăsta care chiar ajută. Punem aici. Foarfeca pentru rărit. Aceasta este. E o foarfecă de la Belota, accesibilă la preț și mă ajut de ea în momentul în care încep rărirea fructelor, măr, păr, gutui chiar, piersic nu mai spun că aici fac răririle cele mai
dese odată cu tăierea în verde. Aceasta este o forfecuță de calitate la un preț accesibil. Uleiul, pentru că mai trebuie să mai și gresăm. Și acest cosor care trebuia să fie în buzunarul de tăiat. Aici, asta trebuia să fie aici. Cosorul ăsta este unul rusesc. Ok, calitate, preț. Și de obicei el stătea aici, în zona asta. Asta tot așa, ca să fie pentru a tăia, a netezi tăierile din fierăstrău. Apropo, la fierăstrău ăsta nu prea mai e nevoie să mai netezești. După ce faci tăietura în ramuri groase, îl lasă perfect neted. Dar dacă altuiesc pe trunchi gros, atunci trebuie să fac netezirea cu acel cosor și de obicei tot cu cosorul ăla și altuiesc dacă nu am altceva la îndemână, să nu mai vin până la trusă. Și sora celei principale cu 2 lame pe care ați mai văzut-o pe canal la mine, asta e nefolosită, o să ruginească cu siguranță chiar dacă nu o folosesc aici. Am luat-o de rezervă, una dintre cele mai bune unelte. Aceasta este foarfecă special pentru pomicultură. Nu lasă urme pe ramură și ajută ca la acea tăietură să caluseze foarte repede și să se vindece extraordinar de bine. Este un experiment făcut de mine, nu regret că am dat banii pe ea, pe niciuna din ele. La fel și în partea asta la altă, pentru că am fost mulțumit de primul stocker, a trebuit să o cumpăr și pe Sorsa, să nu se mai găsească, dar astea se găsesc chiar și piese de schimb la ele, șuruburile, mânere separate. La fel ca și această foarfecă, orice șurubel de aici, de la lamă, de la arc, de la tot, se găsesc piese de schimb. Și pentru că am terminat cu rucsacul, pot să vă spun că mai folosesc și borseta asta. Asta o țin tot timpul în mașină. Mai am și acasă la bloc alte unelte. Și această panoramă de la Fiskars o am aici să se folosească toată lumea de ea. E bătaia de joc a gamei de la Fiskars. Cred că este prima foarfecă sau a doua foarfecă pe care am achiziționat-o în momentul în care am vrut să-mi cumpăr și o unelte de bună calitate. Am văzut-o pe asta având mâner rotativ, e destul de ușor de tăiat cu ea și după, să zic așa, maxim 10 pomi s-a dovedit a fi una dintre cele mai proaste foarfeci pe care le am aici versus prețul lor. Pe de altă parte, această foarfecă tip nicovală de la Flora Best, asta costă 20 de lei, a costat 20 de lei, probabil tot atâta costă și acum. Dar pot să spun că este peste Fiskarsul ăsta de, nu știu cât mai costă în momentul ăsta, 100 și depășește 100 versus 20 de lei. Chiar dacă știți, puteți să comentați la acest clip. Iar Flora Best o depășește mult. Nu prea folosesc acum Flora Best, doar în pomii în care jumătate din ei au ramuri uscate și o folosesc perfect, duce foarte bine la ramuri uscate. Deși o mai mișcă așa când tai, ea a dus perfect, fără a umbla nicăieri, fără a bloca, de exemplu, șurubul ăsta că s-ar desface. Nu mi-a făcut absolut nicio problemă și o recomand pe asta dacă găsiți. Nu știu cum sunt cele bypass, dar astea sunt super reușite și dacă am posibilitatea să mai găsesc la Lidl, o să mai iau una. Astea sunt uneltele, fierăstraie, foarfeci, brice și altele. Altele le-ați văzut. Un bord setup pe care l-am în mașină, pentru că nu se știe niciodată, trebuie să ai acolo ceva. În asta am mai multe. Mănușile, bineînțeles, să nu ne murdărim, chiar și rezerva, dacă o schimb, trebuie să-mi pun mănușile. Acesta este un ulei siliconic. Foarfeca Stocker, nu se mai cunoaște niciun scris pe ea, dar ea e valabilă și acum. Și apropo de ascuțire, dacă doriți să vă achiziționați o astfel de foarfecă, se ascute ca un cuțit normal pe ambele părți acestea. Există un anumit reglaj, dacă se va deregla aceasta, o să fac un clip la momentul respectiv, ele nu trebuie să încalece practic. În această borsetă mai am încă un cosor, un briceac de la Opinel, pe acesta l-am găsit în Decathlon, la 50 de lei dacă nu mă înșel, sau 60.
E foarte bun în altuire, e foarte bun în general. Pentru aproape orice. Victorinox. Acesta este cu spatulă. Victorinoxul este cumpărat de la Felco. Încă un briceag de altuit cu spatulă. Rusesc, ieftin. Acest fierăstrău. Ăsta l-am ascuțit odată pentru că am tăiat lemn uscat cu el. L-am mai dat și la cineva să-l folosească, mi l-a strâmbat, e fisurat în zona asta. Dar de acesta sunt mulțumit, de celălalt mare nu. Mai bine nu. Te duci acolo să latri sau nu stai pe capaci? Și în rest mai am chei fixe, chei reglabile, cheie pentru bujie și banda izolier. Mai am aici teflon și imbusuri, torsuri. Cam atât. Cam ce folosesc în ce am în mașină, acestea sunt, pentru că nu se știe, am nevoie de, plecând pe exterior, văd un fruct, o livadă, o ceva interesant, îmi tai ramurile cu ele, le netezesc cu asta sau tai o ramură. Nu se știe ce se întâmplă în timpul zilei și poate chiar am nevoie de acestea. Pe asta le am tot timpul în mașină, pe lângă, v-am spus, alte unelte, pentru că trebuie să fie acolo să le iei la îndemână. Dacă nu ați dat like până acum, pentru că nu v-a plăcut, măcar dați-mi dislike. Și dacă doriți și sunteți la început să învățați să tăiați pomii fructiferi, aveți în partea dreaptă sus un playlist întreg unde eu tai pomii fructiferi și dacă doriți mai jos cum se altuiesc pomii fructiferi. Numai bine!